Gata. Suntem pe vârful Viștea, mergem către Moldoveanu. Așa. Stați-mă! Așa. Și însuși cameramanul. Bă, leu dacă... Hai, Maria, că am primit toate în expres să rămân ultimul. Don't worry. Be happy, nu? Cam friguț, Da, da. cam rece. Aha. De acum deja mi se complică viața. Oh. Mamă, dar parcă am picioare de lemn. O să mă aflu. Cred că a fost cea mai bună idee asta. Oh. Aici. Noastră. Uite la potecă. Hai că ai ajuns până aici, mai sunt 20 de metri. Vai ce m-am pălit, tipa. Crede-mă că ai să regrezi după aia. Hai Bogdan, hai că poți. Mergi înainte că zic. Da? Hai. Uite, stai între mine și Lian. You wait and he's in the Apoi îți dau dreptate. Ce hău avem aici. Domn profesor, e îngust? N-am înțeles. Oho, stați să trecem partea altă. Acolo începe Amorghe Boss. Bă, da. Până acum nu mi-am dat seama că viața cameramanului e cea mai mare primejdie. Data trecută când am fost pe aici era zapadă. Și așa. Depărtați-vă și lăsați-mă pe mine. O caut cu vangul. Uite, aici ceva de mine spune că ar trebui să opresc filmările. Să nu rămâi acolo, zici că nu vrei să te mai întorci. Eu? Bogdan? Vrei ca să trecem toți și băi. Păi stai mă, că ce, eu filmez ca lumea. Hai da, ce hău e aici să-mi bag picior.
Domn profesor, dar bag de seamă că au făcut potecă. Au făcut în afară acolo. Liam, when I was the last time, you see the path over there? It wasn't there. This path here? Yeah. And you will see what I'm talking when you're down. To see the height there. Zimbabwe. Asta e cărare făcută de pârâ, sau două? Asta e cărare făcută de mulți pași. I hear water and I'm thirsty like hell. Mai spera rău. Domn profesor, lăsați unul mai tânăr să găsească o cale, unul mai agil. Yeah. My brother gets this. Hai să-mi bafă. N-am venit sau ce? Stați un pic, domn profesor. To be honest, the fear is not entirely rational. Yeah. I mean, it's probably a lot more rational than Than fear wasps. of, yeah. You see the yellow flowers? The yellow flowers there. Yeah. No, that area was covered with ice. I slipped and let's say the same view is over there. Is this how you broke your leg? No, I broke my hand, but not here. Ah. Acolo, domn profesor, despre aia vorbeam eu. Despre aia vorbeam eu. Hăța! Nu ți-a fost până acum, a fost. Oh, da foarte. Gente. So what month was it when you were here with the ice? October. October. Yeah, coming Cold. here in October must be pretty. Was everywhere covered in snow or? No, not snow, ice, A bit of just ice. At night the rock was wet, Yeah. and in the morning Yeah. it freezes. It must look pretty spectacular up here in the winter time. So I Yeah, can understand. very, but extremely dangerous. Da, dacă nu moare cameramanul între timp. Aștepți aici? Dar ce să fac? Mai că nu sunt nici vreun server pe acolo. Doamne, ce peisaj. When you go straight up this way. Hai, bagă-te.